Astăzi voi reda o serie de cuvântări foarte utile oamenilor care au dificultăți în a se simți bine, indiferent de ceea ce se întâmplă în jurul lor. Iată ce a spus legat de asta Rael Maitreya, ultimul profet trimis de către adevărații creatori ai umanității, adică de către oamenii extraterestri denumiți Elohim în Biblie, prima intervenție având loc în ziua de 4 martie anului 2012 al erei creștine. Nu uitați să râdeți mereu, să vă distrați și să faceți glume. Atunci când Elohimii au creat viața de pe pământ, ei făceau o mulțime de glume, nefiind niciodată serioși, râzând mereu. Ei au făcut glume în creația lor. Cele mai frumoase glume sunt pe plajă, aici. Crabii sunt unele dintre animalele mele preferate. În loc să meargă drept ca toate celelalte creații, ei merg în lateral. Este o glumă. Vă puteți imagina dacă am fi toți ca ei mergând în lateral? Așa că nu uitați să vă distrați întotdeauna, să nu fiți niciodată serioși. Când sunteți serioși, voi vă trădați codul genetic. A fi grav este atât de stupid. Când erați mici, voi râdeați. Fiecare bebeluș râde fără motiv, doar se uită la deget și râde. Dar se uită la orice, la un fluture, la o albină, la orice și râd. Iar apoi devin adulți, educați și foarte serioși. Asta este teribil. Și cu cât îmbătrânesc, cu atât devin mai serioși. Iar într-o bună zi vor muri cu o față serioasă. Asta este teribil. Nu uitați să râdeți din ce în ce mai mult. Dacă în copilărie ați fi primit o educație bună, ar trebui să râdeți din ce în ce mai mult. La 20 de ani mai mult decât la 10, la 50 mai mult decât la 20, la 70 mai mult decât la 50. Iar ziua în care muriți ar trebui să fie ziua în care râdeți cel mai mult. Apoi vă veți trezi pe planeta Elohimilor, râzând pentru eternitate. Un râs veșnic, acesta este cel mai bun lucru, pentru că a avea o viață eternă serioasă ar fi ceva foarte stupid. Vă puteți imagina că vă treziți pe planeta Elohimilor și să spuneți: ok, acum voi fi veșnic serios? Total stupid. Vă treziți pe planeta Elohimilor și acum este timpul să râdeți pentru totdeauna. Toți Buddha râdeau, toți mari învățători râdeau. Așadar, amintiți-vă, o viață spirituală înaltă nu este una serioasă. O viață spirituală înaltă înseamnă a râde, înseamnă distracție și joacă. Și să vă fie foarte teamă de această boală contagioasă care este foarte periculoasă, seriozitatea. Vă uitați la televizor și vedeți politicienii. Ei sunt întotdeauna serioși. Toți oamenii, profesorii sunt serioși. Și ce fac ei? Războaiele, Fukushima, toate acestea sunt făcute de către oameni foarte serioși. Dar când noi râdem, creăm pace, armonie și iubire. Așa că vă rog, râdeți, chiar acum, și mai mult și mai mult. Așa vă iubesc Elohimii, când râdeți. Râsul este cea mai bună rugăciune către Elohim. Creștinii stupizi fac rugăciuni serioase. Vă puteți imagina dacă sunteți zei sau Elohimii și aveți 7 miliarde de oameni, ființe care vă privesc spunând: ajută-mă, ajută-mă. Asta este teribil. Nu ați mai vrea să vă uitați la ele. Dacă facem asta, Elohimii vor dori să se uite la o altă planetă. Dar dacă râdem, dacă le trimitem Elohimilor fericirea noastră de a fi în viață, mulțumesc Elohim pentru plăcerea de a fi în viață, apoi ei se simt fericiți. Ce fel de zeu ar putea fi fericit să vadă fiecare ființă umană tristă? Acesta ar fi un zeu sadic. Te creezi ca să suferi și să ai durere. Ce fel de zeu este acela? Nu! Elohimii ne-au creat pentru a ne bucura, a râde, pentru a ne distra. Deci trebuie să o facem. În primul rând îi face pe Elohim fericiți, iar când vă faceți rugăciunea un râs, atunci aceasta vă va face și pe voi fericiți și îi va face și pe ceilalți oameni din jurul vostru fericiți. Deci râdeți pentru Elohim, pentru voi și pentru ceilalți. Haideți să facem din viața noastră un râs etern.
Nu înseamnă că nu o să avem urcări și coborâșuri în viața noastră, dar când sunteți puțin în jos sau deprimați sau ceva, râdeți de asemenea pentru că este cel mai bun medicament. Când aveți o boală, dintr-o dată un medic vă spune: ai cancer, mai ai doar 6 luni de trăit. Ce veți face atunci? Veți plânge 6 luni? Ar fi o mare prostie. Eu, dacă mai am 6 luni de trăit, voi râde în fiecare zi. Atunci este minunat. Dacă aveți un accident de mașină, dacă v-ați tăiat un braț, este posibil să plângeți pentru totdeauna sau să spuneți: ok, îmi mai rămâne încă unul. Nu râdeți doar pentru lucrurile bune. Majoritatea oamenilor râd pentru lucrurile bune. Au o nouă prietenă și râd, dar apoi își pierd iubita și plâng. Râzând atunci când ceva nu este în regulă, este ceea ce vă face mai buni decât toți ceilalți. Iubita sau iubitul vostru vă lasă? Acesta este momentul potrivit pentru a râde. Vă pierdeți toți banii? Este momentul perfect pentru a râde, deoarece dacă plângeți, asta nu va face ca banii să se întoarcă și vă va face atât de deprimați încât nu veți putea câștiga mai mulți bani. Așa că amintiți-vă, râsul când ceva nu este în regulă este mai important decât atunci când totul este bine. Vreți să deveniți un Buddha? Nu să deveniți, deja sunteți un Buddha. Vreți să rămâneți un Buddha? Atunci râdeți când lucrurile nu sunt în regulă. În timpul uriașului cutremur de anul trecut, am fost cu James și Sophie la Taco și am avut dificultăți să rămânem așa. Se mișca atât de mult. Nu ne-a fost frică, nu ne-a fost frică deloc. Doar râzând, râdeam ca nebunii. Văd videoclipuri cu oameni în timpul tremurului, oameni care țipau: Doamne, ajută-mă, nu, așa de stupid. Noi râdeam, eram siguri că se va prăbuși casa și râdeam. Ce experiență grozavă! A fost fantastic. Deci, atunci când totul vă face să râdeți, viața voastră este splendidă. Amintiți-vă, a râde când totul este ok, da, este bine, dar cel mai important, concentrați-vă creierul pentru a râde atunci când lucrurile nu merg bine. Tot ceea ce este greșit trebuie să vă facă să râdeți. Chiar și lucrurile pe care trebuie să le schimbați, de exemplu, noi trebuie să schimbăm lumea și să o facem un loc mai bun. Trebuie să distrugem războaiele, trebuie să dăm mâncare tuturor copiilor înfometați din Africa, dar nu o putem face dacă suntem serioși. Dacă râdem, avem mai multă energie să o facem. Oamenii atât de serioși se gândesc: de ce râdeți? Oamenii mor deoarece nu au mâncare. Cum puteți râde? Oamenii stupiți cred că, fiindcă oamenii mor de foame, noi trebuie să plângem. Acești bieți copii! Dar asta nu le dă de mâncare. Dacă lacrimile mele ar fi hrană pentru copiii înfometați, eu aș plânge zilnic, dar nu este cazul, așa că râd. Știu, acum un copil din Africa moare la fiecare 10 secunde pentru că nu are ce mânca, iar în același timp armatele americane risipesc miliarde de dolari pentru arme. Așa că eu aleg să râd, pentru că vreau să am energia pozitivă a râsului pentru a schimba lumea. Fiind serioși și furioși, veți pierde energie. Îi face pe toți negativi și nu puteți schimba nimic. Doar râsul vă oferă energia bună pentru a schimba lumea. Toți cei care au fost Buddha râdeau. Amintiți-vă, fiți un Buddha instant, ca o cafea instantă, râzând. Există mult mai multă inteligență într-un râs sincer decât într-un discurs de o oră. Așa că vă rog să râdeți. Apoi, în ziua de 11 martie a aceluiași an 2012 sau al anului 66 după atacul atomic de la Hiroshima, Rael a adăugat următoarele pe același subiect. De fiecare dată când suntem serioși și îi trădăm pe Elohim, contactul de la ora 11 dimineața cu Elohimii nu trebuie să fie niciodată serios, trebuie să fie întotdeauna fericit și nebunesc. A fi raelian înseamnă a nu fi serios. Elohimii nu a intenționat niciodată să vină pe pământ și să creeze o populație serioasă. Vă puteți imagina întâmplându-se asta? Elohim spunând: vom crea o populație pe o planetă, ei vor fi întotdeauna serioși, triști și deprimați. Vă place să aveți animale de companie, pisici mici, câini.
Vă place să aveți animale de companie foarte serioase? Noi ne iubim câinii sau pisicile care se joacă, care aleargă sau se distrează. Asta ne place. De ce vrem să avem animale de companie? Să le vedem jucându-se toată ziua, alergând și fiind fericite? Nimeni nu cumpără un câine sau o pisică dacă știe că ei vor fi triști. Când te gândești, vreau să cumpăr o pisică sau un câine, îți imaginezi că ei aleargă, latră, miaună. Imaginați-vă că doriți să aveți un copil într-o bună zi. Nu o faceți, sunt prea mulți copii pe pământ, dar dacă v-ați imagina că vreți să aveți un copil și acel copil va fi întotdeauna serios, nimeni nu vrea un copil așa. Ce fel de copil vreți? Vreți un bebeluș care râde mereu? Acesta este copilul pe care vrem să-l avem. Nimeni nu vrea să creeze un copil trist, un copil serios. Nimeni nu vrea asta. La fel este și pentru Elohim. Suntem bebelușii lor, suntem copiii lor și când ne-au creat, au vrut să aibă copii fericiți care râd, nu serioși. De fiecare dată când suntem serioși, îi trădăm pe Elohim. Râdeți, fiți nebuni, cât mai nebuni cu putință. Trăiți fiecare zi ca și cum ar fi ultima zi din viața voastră. Acesta este unul dintre cele mai bune secrete pentru a avea o viață fericită. Încă o dată, trăiți în fiecare zi ca și cum ar fi ultima zi din viața voastră. Pentru mine, astăzi, dacă este ultima zi din viața mea, vreau să fac ceea ce fac acum, fiind alături de voi, oferindu-vă dragoste și fericire, făcându-vă să vă bucurați de fiecare secundă din viața voastră ca și cum ar fi ultima, iar apoi toți cântăm ca niște copii, dansăm ca niște copii, că ne bucurăm de fiecare secundă și de a fi cât mai nebuni. Și știți, trebuie să ne gândim la echilibrul creierului nostru. Cu cât încercați să fiți mai serioși, cu atât acest lucru este mai periculos pentru sănătatea voastră mentală. Știți, sunteți mai expus riscului de a deveni nebuni, cu adevărat nebuni, bolnavi mentali, dacă sunteți foarte serioși. Dar dacă încercați să fiți nebuni, atunci nu veți deveni niciodată cu adevărat nebuni. Paradoxul nebuniei este același cu paradoxul somnului. Unii oameni încearcă să doarmă, dar nu pot. Dar se uită la televizor, se uită la un film, sunt foarte obosiți și adorm. Nu vor să adormă, vor să vadă filmul, dar adorm. Voi faceți o meditație, urmăriți meditația lui Maitreya, 5 minute mai târziu sfărăiți, dar nu doriți să dormiți. De aceea dormitul este un paradox. Când vreți, nu puteți, când nu vreți, nu puteți să adormiți. Copiii sunt la fel. Atunci când se joacă, nu vor niciodată să se culce, dar se joacă și adorm. Totul este un paradox. Nebunia este de asemenea un paradox. Dacă ești serios, poți deveni foarte ușor bolnav mental, dar dacă te joci ca un nebun, nu vei deveni niciodată nebun. Și este foarte ușor de înțeles. Atunci când suntem serioși, întregul nostru corp se simte rău, nu funcționează corect. O mulțime de hormoni răi curg în interiorul său. Când râdem, când ne jucăm ca niște copii nebuni, totul curge perfect în interior. Unele spitale folosesc râsul ca terapie pentru vindecarea cancerului și funcționează. Toată ziua, oamenii urmăresc programe amuzante, râd la programele TV, iar sănătatea lor este din ce în ce mai bună. Așa că amintiți-vă, dacă vreți să rămâneți sănătoși din punct de vedere fizic, sănătoși din punct de vedere mental, încercați să fiți cât mai nebuni. Nu veți deveni niciodată nebuni dacă încercați să arătați nebuni. Dacă încercați să vă jucați ca niște nebuni, să arătați ca niște nebuni, nu veți fi niciodată nebuni. Dar dacă încercați să nu arătați ca niște nebuni, veți deveni nebuni. Deci, bucurați-vă, râdeți, iubiți, să aveți o zi minunată. Fraților, sper că v-a plăcut și sper că veți râde din ce în ce mai mult în această viață și în special în aceste momente foarte ciudate ale umanității în care ne aflăm chiar acum. Pentru a putea urmări videourile următoare, nu uitați să vă abonați la canal și să activați notificările, iar dacă doriți să ne cunoaștem mai bine, puteți găsi datele mele de contact în descriere. Eu v-am pupat și ne vedem în următorul material.